Educația este luxul memoriei. Atunci când știi bine un lucru, poți să te joci cu el. Doamna să joacă, vindecă oameni de cancer. Știe pe din afară meseria. Și pentru că o știe bine, poate să improvizeze. Se întâmplă ceva, cade ceva pe jos, are... Când nu ești pregătit, intri în panică. Eu nu intru... Sigur, am emoții, bineînțeles. Și mulțumesc lui Ciprian care a rezistat pisălogiilii mele de ieri. N-ai și tu un scaun, stai jos, dă un pic mai tare. V-am adus câteva teme muzicale de mare splendoare sufletească. E muzica pe care eu mi-o pun prin casă, liniștită, frumoasă, care mă duce cu gândul la Bricu Mircea, la mările lumii, la stelele de pe cer. Când aveți timp, atâta vă mai spun, că spisăloagă, v-am spus, am recunoscut. Vă rog frumos, când aveți timp, toată lumea știe acum, cu telefonul, cu internetul, cu Google-ul, accesați, vă rog, telescopul astronomic Hubble. H-U-B-B-L-E. Cine n-a auzit de el? Are mii de imagini din cosmos. Ele sunt un pic artistic curățate, sunt un pic... Dar imaginile sunt fabuloase. De-abia în ultimii 25 de ani cineva a reușit să vadă cu ochiul acestui telescop care arată ca un tub cu două aripi și care e un satelit care se învârtește în jurul Pământului. Și când sunteți apăsați de griji, de spaime, de ziua de mâine, puneți-vă pe ecranul computerului oricare dintre imaginile transmise de Hubble și veți vedea cu sufletul dumneavoastră zboară așa pe niște aripi invizibile către o lume cu siguranță mai bună. Noi aici suntem la grădiniță, ne mai dăm cu capul de pereți, ne mai lovim de una de alta, să ne învățăm lecțiile și să ajungem dincolo cu bine, să trecem clasele și poate că într-o zi, undeva, acolo, ajungem să fim la facultate. Cât despre profesori universitari, o să mai așteptăm. Doamnelor, vă mulțumesc pentru atenție, opriți-mă, vă aștept la autografe, să vă spun unde mi-am ținut în același timp pixul, să vi-l arăt. Bun. Încă o dată, da? Ovidiu vrea să mă... fără... Am vrut să... Doamnă, fiecare cu instrumentul lui. Vă aștept la autografe, vă mulțumesc că ați venit. Vă doresc un Paște fericit. Dumnezeu să fie binecuvântat și să ne binecuvinteze pe toți. La mulți ani. Pot să vă spun de acum, Hristos a înviat. Hai împreună, adevărat a înviat!